Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou joc. E puțin pătrățos, dar ești multiplayer. Vreau să mă lupt cu niște colindatori care sunt dușmanii mei de Minecraft, că ăștia urcă până sus și nu mărtisesc. Eu când îmi dau ceva se cetează și vor să mă urmărească. Deja. Ce spuneam, mă, da? Dacă vrei, poți să joci Minecraft cât vrei tu. Așa. Deci Minecraft e un pic un joc de pătrățos din asta. Da. Ai grijă că aici poate să apară și ceva. Are culoarea verde, lui Bebe. Cheamă Bebe. Da. Da, îl cheamă. Și îi place culoarea verde. Am o jucărie verde și am dat-o lui. Așa, uitați. Eu îndată când vin pixulele astea, eu să-i omor cu pickaxe-ul. Golden Apple. Îl faci din pixel. Adică câțiva... Oh my god! A venit cineva! Ia că vin conindător. Uite-l acolo! Ce faci, mă, nene, mă? Așa, să vedem, mă duc la ei, îi dau porțiuni. Am văzut în ambianță. Îi vă da, dar greșit. Când el vă da, îl vor arunca în el. Am văzut cu una de la voi, Deci, așa. o fată mai păr lungă, maro, are voce așa mai groasă. Mai groasă? Ea e acolo în spate? La voi. Da. E sora mea, Andreea. Pe asta? Ea cântă jos, da. Acum și ea cânta la vocea a doua. Asta care cântă mai sus. Deci așa, în loc să vin ăștia, eu vin la Ai ei. văzut tu, de cor din asta, nu? De cor în mare. Dacă corul îi spune pe voce, vă că ea avea vocea la bărbați și femei, știi? Apasea și ea cântă la vocea a doua, cântă la vocea a doua. De asta. Dar tu că faci frumos, de ce nu ții microfonul mai aproape în adunare? Așa, deci. Nu puteam să grăbim și ea, dar nu pot să iau. Oh my god. Deci, jocul ăsta. La școală sunt niște bere, două bere așa. Și îmi vin ele și mă dau peste cap. Îmi țin mâinile. Așa. Ei. Sunteți cei mai buni. Vai de mine. Păi am ajuns. Mai ales de anul tău nu faci mă chem. Pem. Pem. Și s-au pus Pa. Pixul. și Pixul. mi-a dat de drumul ăsta și prinde toți acolo. Și era oboseală că în noapte trugeau de și m-a dormit cu noi. Am deschis geamul puțin. Am venit în urmă, nu mai puteam. Și mi-a trimis la o întâlnare. Și tot și Da? și greu. Da? Jocul ăsta are pixul. Cam greu de jucat. Dar nu vedeți. Eu m-aș lua o grămadă de porțiuni. Barica trebuie să mă face de mine. Dar dacă nu, vin colindători. Dați așa. Unde vezi că sunt oameni? Uitați acolo. Deci,
De aici, Golden Apple. Asta podul. Dar e Mai pot? Hiper. Da, lasă mult. Da, așa, știi? Deci așa, ți doar lucrurile care îți trebuie. După cealaltă. Cum? Eu mai tăiem până mână. După fac așa și după până asta. Nu pot decât așa. Deci, puișor. Dacă vrei puișor, trăiește-ne câte vrei. Până din asta. Eu sunt cel mai bun de pe Minecraft. Yay! N-am mai ales sora mea, ea nu știe cum să descarce pe Minecraft. cu prietenul de mea că eu m-am dat prin marginea mădurii aici și a început să facă roata pe Deci, și a dat vina pe mine. deci așa, până la urmă eu din time. Am un sabie. Și ea nu mai mers să ne scuze. Deci așa, când vor va veni aici, Că băieții erau ia că vin colin de tot. Ia că vin colin de tot. și nu se cântă asta. Vara că... Nu știu de ce. M-am opărit cu abur. Eu aici. Unde? Eu... M-am lovit la bicicletă, am vrut să merg pe rămâni. M-am trezit în cupac, acolo era o așa. Dar era tare. Cornul... Ai de bicicletă? Nu era... Era coarne. Era așa un cui. Da. Foarte mine. Uite câte pickaxe-uri am. Aer? Da, nu ambele. Am rămas fără. Nu se mai și acoastă. Da, știu, e periculos. Deci, oh. A dormit gata? Asta. Cât are? Și... Mulți înainte. E ziua în colegi de noi. Nu e ziua în colegi de noi. Rapid din clasă. Cum? Deci, Eu vreau să te ce mai rapid din clasă. vă vin Să înapoi. trezim în fața mea Și cu brațe. pup, pup. Aaaa! Da. Gin de beată. Oh my god. Cosit. Am trezit să strică centrala. Oh my god. Bine, pot. A stricat centrala și nu mai putea și în casa lui era frig. Și are un frățel acolo. Da? Mhm. Da. Deci, acum aici. Deci, plecați să ia mările pe Minecraft. Deci, nu contează. Așa. Așa, Al tău când aș fi frații meu bine? deci așa, haide, să intre. Nu din așa. Cine? Și care sora mea care cântă eu? Eu. Deci așa, ăsta este un joc cu pixele. Și totul de pe creativ. Acum am stat pe... Eu nu pot să mă plătesc așa. Asta te poate face capac. Dar nu cu obișnuit. Obișnuie aștept. Practic. Până Eu am aici. obișnuit foarte... Deci așa, câteva metri. Și... Dar nu prea știu. Ca să până aici. Și la noi pe frezerul asta. Nu prea știu să fac frezerul, dar îmi place. Și mie m-a învățat mătușul mea, mătuș, nu, Roberta, Cati mătușa noastră. Da. Cati mătușa noastră și ea știam mai multe. Și am învățat în cod pește, știi cum, nu? M-a învățat, eu îmi plăteam pe ea Deci, și verișoarea mea trebuie să așteptăm ca să fim pe 3 luni. Și acum... niște oameni. Nu știu, dar nu mai e pocăită. Era pocăită, acum nu, că sunt
dus aici chiar și a rămas mai aici și stă cu un băiat care nu știu că e. Așa trebuie să fie. Cum s-a dus aici așa? Stai. Chiar și Deci- aici a rămas un pic. Știi? Deci cam cu asta încheie. Nu vreau să vă abonați și să ne dea. Să apăsați butonul like și să lăsați niște comentarii. La revedere!